este iarăși extrem de important. Acum, părerile sunt împărțite. Oricum, cultivarea la blastocist a apărut și în România de câțiva ani și s-a extins în lume foarte mult. Bine, asta dacă sunt destui ca să riști să-i lași, absolut, ca să nu... Absolut. Dar decizia este pur și simplu a embriologului. Embriologul ia decizia dacă îl lasă la blastocist, dacă... Împreună cu Deci, eu cel puțin discut la 72 de ore, ne spun, până la 72 de ore, eu vă informez zilnic de cum evoluează puiul. La 72 de ore, îmi pare rău, chiar dacă sunteți din provincie, trebuie să veniți aici, că e o discuție importantă. Vă prezint fișa de embriologie, vă arăt cum stau lucrurile și vă spun care sunt variantele. Transferăm și congelăm. Transferăm, că poate să existe și dublu embriotasă. Transferăm unul singur la 72 și cultivăm restul la blastocist. Dacă avem blastocist, mai transferăm unul, pentru că deja s-a transferat unul. A transferat încă 2 blastocist, există un risc mare de triplex. Și congelăm dacă avem blastociști de bună calitate. Blastociștii nu întotdeauna tot ce are o cavitate înseamnă că e blastociști și că este bună. Și aici este o selecție întreagă. Și după ce discut cu pacientul și îi spun toate variantele, el ia o hotărâre în cunoștință de cauză. Eu cel puțin și colega mea nu impune niciodată, chiar dacă ei iau o hotărâre care nouă nu ne convine. Și noi am face altfel. Da? E hotărârea dânșilor. Sunt puii dânșilor și până la urmă, atât timp cât au luat o hotărâre, sigur că discuția e destul de lungă și nu le spunem două vorbe și... Nu, deci dialogul este prelungit, dar în final dânșii hotărăsc. Vă spun, chiar dacă iau o hotărâre care pe noi ne doare la suflet și zicem, băi, eu n-aș fi făcut așa, este hotărârea dânșii. Întâmplare că ea nu în necunoștință de cauză, că explicați, dar mulți dintre ei nu au atât de multe cunoștințe medicale și, cum să zic, cum a spus noastră, poate iau decizia cealaltă. Bine, de care... Acum, să nu vă imaginați, că sigur că și noi încercăm să dirijăm puțin lucrurile. Dar câteodată, de exemplu, am avut situații când am spus, dom'le, toți nu sunt decongelate. Și la congelare trebuie să avem o anumită calitate ca să supraviețuiască la decongelare. Ca să congelăm orice și să vă punem să plătiți niște bani. Da? Și să congelăm niște ușoare care nu, niște... n-au șanse. Nu? Și atunci nu pot să vă pun să plătiți niște bani numai așa de dragul de a congela ca să câștige clipa. Nu. Îi spun, nu, noi vrem să-i congelăm indiferent, că ne spuneți că sunt proști, că nu supraviețuiesc ulterior, noi vrem să-i congelăm pe toți, că așa vrem noi. Din diverse rațiuni religioase, că nu le permite religia să elimine, alteori din pur și simplu diverse rațiuni pur sufletești. Congelarea se poate face și la 72 de ore și la blastocist. Da. Embriotransferul cu embrion congelați, la ce perioadă ar trebui făcut? Ar fi ideal? La ce perioadă? De la decongelare, la embriotransfer, congelați. Dacă s-au congelat embrion de 48 de ore, da, la 48 clinicianul hotărăște că ovulația este în data de și a declanșat-o, da? Peste 36 de ore are loc ovulația, se socotesc, se face la 2 zile după ovulație se face decongelarea, da? Și ideal ar fi, pentru că este de 48 de ore, să se mai cultive încă o zi, ca să vedem dacă ei evoluează. Că ei pot să nu fie morți în momentul decongelării ca și aspect, dar să nu meargă mai departe. Dacă e de 48 de ore, poți să-i mai cultivi încă o zi și să-i transferi ulterior. Dar în orice caz se decongelează cu câteva ore înainte de embriotransfer. Care sunt șansele cu embrion congelat? Mai mici. Mult mai mici. Nu? Mult mai mici pe proaspeți. E adevărat că la decongelare blastociștii rezistă mai puțin decât un embrion de ziua 3 sau 2. Pentru că trebuie să și fie foarte bun calitativ ca să poți să-i congelezi. În momentul când te hazardezi și congelezi
orice fel de blastocist, ăla nu va supraviețui. Asta vă spun că de multe ori și când ai blastociști, ai 6 blastociști, poți să ai și 10. Dar din ei foarte buni sunt decât 1, 2, 3. Restul, nu tot ce are cavitate înseamnă că e un... El se numește așa blastocist generic, dar asta nu înseamnă că e departe de ce trebuie să fie. Sigur, un scoring foarte strâns și... Deci numai prezența unei cavități poate să... Noi am avut chiar alertări pe cineva care a învățat la blastociști, făcuse embriotransfer la 72 de ore și la blastocist am lăsat 5 embrioni. A vrut să-i lăsăm. Nu erau străluciți, nu ne așteptam să avem vreun blastocist și la un moment dat era unul care tindea să facă o mică cavitate, dar undeva marginal, fără trofoblast, adică nu vă intru în detalii că... Și a spus, nu, asta nu e nimic. Noi facem poze și le dăm poze. La cei care eliminăm, la cei care transferăm, ca să aibă dovada. Și s-a zis, da, asta. Da, ce trebuie, adică, dacă ar fi fost ce trebuie, îl transferam cu tot dragul. Vreți să vă, cum să plătiți acum un embriotransfer aiurea, așa? Numai ca să ne aflăm în treabă. Din păcate, nu e ce trebuie, nu era o chestie. Mă scuzați că vorbesc așa, dar n-am...